Bună ziua, dragilor! Ne revedem la cel de-al doilea episod din Nevoia de oameni. Astăzi avem un nou invitat care mie mi-este foarte drag și introducerea acestui nou invitat o voi face prin citarea unui mesaj pe care eu i l-am trimis în urma unei întâlniri de ale noastre. Am ajuns acasă și m-a întrebat mama cum sunt și i-am răspuns minunat. Și în timp ce îl scoteam pe gură, pe acest minunat, îl și conștientizam. Mulțumesc pentru acest minunat, pe care nu cred că l-am spus deloc anul acesta la întrebarea cum ești. Invitatul nostru de astăzi este Andra. Bine ai venit, Andra! Bine te-am găsit și mulțumesc pentru invitație. Cu mare drag, mă bucur extraordinar de mult că te am astăzi aici. Eu am mai gândit o introducere a ta înainte să apară acest mesaj în care am scris, pentru că eu așa funcționez, îmi place să scriu, toată lumea știe, aia e, că am cunoscut de-a lungul vieții mele niște oameni speciali care, din punctul meu de vedere, merită să fie mult mai vizibili, pentru că au ce să ofere lumii, pentru că au bine în ei și pentru că acest bine merită să fie văzut și auzit. Și din fericire, unul dintre acești oameni ești tu și spun din fericire pentru că mă bucur că existi în viața mea. Foarte frumos, îți mulțumesc, mă onorează cuvintele tale. Așa a fost să fie, să ajungem în aceeași familie de suflete pentru că nimic nu e această întâmplător. perioadă a vieții noastre. Andra, am să te rog frumos, înainte să intrăm în temă, să ne spui un pic despre tine. Cine ești, ce faci tu, cu ce te ocupi, lucruri pe care oamenii trebuie să le audă și să le știe. Sunt Andra Dudea, sunt un suflet de femeie care cunoaște și bucuria de a fi soție și mamă în această viață, care a trecut prin multe experiențe de viață și bune și rele, care m-au adus în acest punct în care mi-am găsit liniștea profundă în sufletul meu, acea pace și liniște. Asta după ce ani în șir am căutat-o evident în exterior, după ce ani în șir m-am agățat de a obține acele lucruri pe care cu toții suntem educați să le căutăm. Și până la urmă, felul în care eu mi-am găsit această liniște și pace interioară, doar a mea, fără să țină cont de recunoscătoare pentru tot ce am și în jur, dar știu că această pace și liniște are legătură doar strict cu mine și cu sufletul meu, mi-a devenit și ocupație. Îi ajut și pe alții să-și găsească această liniște și pace interioară prin mai multe instrumente, poate nu tocmai convenționale pentru mulți oameni, deși din ce în ce mai acceptate și din ce în ce mai folosite și din ce în ce mai convenționale, din fericire, acestor vremuri. Mă bucur că ai folosit acest cuvânt mai puțin convențional, pentru că discuția noastră o să se ducă evident în această direcție și atunci mi-aș dori foarte tare să încep cu o întrebare, ca să fie cât se poate de clar. Tu crezi în Dumnezeu? Evident, cred în Dumnezeu. Ok, și întrebarea următoare este: de ce crezi sau crezi că spiritualitatea exclude credința în Dumnezeu? Dacă da, de ce? Dacă nu, de ce? Pentru că, din punctul meu de vedere, aceste două conlucrează și nu se pot exclude una pe cealaltă. Spiritualitatea nu-l exclude absolut deloc pe Dumnezeu. Dumnezeu nu este exclus din spiritualitate, nici îngeri, nici arhanghelii, nici orice sfânt. Poate că sunt denumiți altfel, poate că sunt denumiți maestri ascensionați, de exemplu, dar nu-l exclude pentru că Dumnezeu este tot, doar că nu-l definește ca pe acel bătrânel cu barba albă. Dumnezeu este energie, este tot ce ne înconjoară, Dumnezeu a făcut totul din această energie, din energia Lui, Dumnezeu ne-a făcut pe
pe noi din energia Lui, deci noi suntem bucățele de Dumnezeu, de creator, de aceea avem și noi posibilitatea de a fi autocreatori în această viață. Și totul este energie în jurul nostru. Spiritualitatea, de fapt, la asta se referă, că Dumnezeu este peste tot și în toate și că Dumnezeu este această energie superbă de iubire, de dragoste, de pace. Mulțumesc frumos! Uite, mai devreme ai spus un lucru foarte important și anume faptul că o foarte lungă perioadă din viața ta ai căutat împlinirea, fericirea, iubirea în exterior și că abia în momentul în care ai găsit-o în tine, ai înțeles de fapt ce înseamnă. Voiam să te întreb, există, uite, în momentul în care se întâmplă un lucru rău în viața omului, că e tragedie, că e pierderea unui om drag, că e o tristețe, nu știu, orice, inclusiv un job pe care nu l-am primit când l-am vrut. Sunt cele două variante de a te raporta la această situație. Există aceea în care oamenii se învrăjbesc, se enervează, se supără, au reacții foarte urâte, învinovățesc pe toată lumea din jur și există și oamenii care se duc înspre ideea de pace, de iubire, de acceptare, de reorganizare. Voiam să te întreb până unde vorbim despre liberul arbitru și în ce fel putem noi să îi ghidăm pe acești oameni să înțeleagă că atunci când nu primim ceea ce ne dorim noi, poate, la nivel psihic, de fapt este un lucru de care noi nu aveam nevoie și trebuie să ne uităm în altă parte, fie noi, fie, nu știu, către o altă ușă care s-a deschis, că tot avem această vorbă românească, o ușă care se închide înseamnă că alta s-a deschis. Da, în primul rând vreau să spun că și chestia asta cu a fi foarte supărat când ți s-au întâmplat niște lucruri face parte din proces, adică nu trebuie nimeni să se simtă vinovat că e furios, că se simte nedreptățit victimă. Din păcate, de fapt și din păcate și din fericire, noi trebuie să trecem prin aceste stări. Ideea este că, la un moment dat, dacă vezi că se tot repetă aceste tipare în viața ta, atunci trebuie să-ți pui clar niște întrebări. Pentru că, într-adevăr, nu ai obținut acel job pe care ți-l doreai foarte mult, n-ai trecut acele interviuri sau s-a întâmplat ceva, ok, odată, și te gândești, poate Dumnezeu mă așteaptă ceva mai bun, pentru că categoric poate să fie lucrul acesta. Și poate apare, dar dacă nu apare și iar se repetă și iar se repetă, atunci este momentul ăla în care nu trebuie să te duci în răirea asta, pentru că această înrăire în primul și în primul rând îți face rău ție și atunci chiar că te blochezi spre a trage bine în viața ta, pentru că, cum am zis, totul este energie și această energie se naște din emoțiile și sentimentele pe care noi le trăim. Aceasta înseamnă energia fiecărui om. Și da, este și destin și este și liber arbitru, întotdeauna se combină. Eu cred foarte mult în liber arbitru, foarte, foarte mult, dar într-adevăr există niște direcții de viață pe care noi le avem acolo, conturate de acolo de sus, ca să zic așa. Avem clar o menire, avem niște talente specifice pe care noi am venit să le folosim aici în societate și avem și niște talente de suflet pe care le folosim în relațiile noastre intime și personale. Și evident că trebuie să... carierele, de exemplu, că tu ai dat exemplu acesta de carieră, sunt scrise acolo în funcție de aceste talente ale noastre unice, individuale, la nivel de suflet și la nivel de societate. Și e foarte posibil ca tu să nu fii niciodată în direcția aia potrivită și să te fi dus poate în direcția în care ai fost educat, în care ți se pare ție că se câștigă mai mulți bani, ca așa zice lumea, piața, ca așa zic vremurile, sau poate te-ai dus într-o direcție pe care au dictat-o părinții tăi, poate te duci de fapt către o carieră în care nu a reușit să o facă mama, tata, bunicul, bunica. Și s-ar putea, deci aici intervine oarecum destinul, de fapt. Și liberul arbitru e o combinație permanentă. Tu nu te-ai dus spre ce trebuie să faci tu, ci pe ce ți-ai însușit, poate, din societate, din familie, din loialitate, adică până la urmă, din loialitate și încrederea în cei din jurul tău și în societate, că trebuie să te duci către aia. Nu te-ai mai ascultat vocea sufletului. Undeva din copilărie s-a pierdut acea conexiune cu vocea sufletului și te-ai dus pe aceste interese, să le zicem, dar nu e un interes în sens de negativ, adică nu e să te simți condamnat. Și îți dai seama, aici e diferența, îți dai seama până unde e liber arbitru. Când se tot repetă, e clar că și tu greșești cu liberul tău arbitru și nu te duci în direcția potrivită.
Uite, ai spus mai devreme un lucru că în copilărie de cele mai multe ori se pierde conexiunea cu interiorul nostru, cu sinele, cum vreți voi să-l numiți. Um, Voiam să te întreb, de fapt nu, părerea mea din totdeauna de când am venit pe pământul ăsta a fost următoarea. Eu cred că toți oamenii care vin aici, toate sufletele care vin aici, sunt suflete pure și curate și că în toți există iubire și bine. Se întâmplă ceva pe parcursul vieții noastre unde intervin tot felul de factori externi și atunci oamenii se pierd și nu-și mai aud iubirea și vocea interioară și încep să emane sau să atragă sau să creeze în direcția greșită. Este foarte complicată subiectul ăsta, pentru că, din păcate sau din fericire, nu trăim singuri pe lume și atunci ni se amestecă ego-urile și, așa cum ai spus tu mai devreme, părinții și așa mai departe. Dar, dacă există printre noi oameni care probabil deja sunt adulți și au conștientizat că s-au pierdut undeva și își doresc să se regăsească, ce îi sfătuiești să facă? Să se întoarcă către iubirea care zace în interiorul lor, fără extern. Da. Dacă există și ajutor extern care să-i ghideze, cu atât mai bine. Cu siguranță că există și ajutor extern, dar în primul și în primul rând, cel mai important lucru este să fii total sincer cu tine, da, total. Aici foarte multă lume, din păcate, deși pare totuși ceva simplu, eșuează și nu-și ascultă vocea aia interioră, tot dă așa supreș. Asta înseamnă să fii sincer cu tine, să-ți accepti emoțiile negative, să-ți accepti poate că ai eșuat, să-ți accepti o supărare pe mama, să-ți accepti o supărare pe tata. Primul pas este să accepti toate aceste părți rănite din tine, care s-au format de-a lungul timpului, din copilărie și până la vârsta la care ești, să le accepti, dar și în același timp să știi că totuși nu te definesc toate aceste părți care sunt foarte supărate și rănite din tine. Tu nu ești tu ești sufletul ăla pur curat care ai zis tu că a venit. Toate acestea sunt părticele mici care au preluat din jur, care au fost rănite și tot cu iubirea aia, când te întorci către și știi că tu ești suflet și ești acea iubire pură, așa le vindeci. Deci primul pas este această sinceritate cu tine. Și să încerci după aia cum am zis, e un proces. O să vină poate supărare pe mama, pe tata, pe că am făcut așa, pe ce-o fi fost mai în urmă, pe șeful, pe partenerul de viață că nu m-a lăsat, că nu știu mai ce. Și ok, acceptă și partea asta, pentru că dacă o negi, o să-i dai doar mai multă putere. Acceptă tot așa, cu pace și acceptând că și cei din jurul tău au făcut, nu ți-a pus nimeni pistolul la tâmplă, știi, să faci ceva și ei au făcut tot din niște răni, tot din tipare preluate, adică nimeni nu e vinovat. Ești din rolul de victimă și de victimizare, în primul rând, doi. Dar e un proces, iarăși, adică tot procesul trebuie făcut cu blândețe și cu acceptare. După care, da, după ce reușești să depășești, de obicei un proces de ani, ca să zic așa, iertarea și acceptarea, evident că poți să apelezi la ce te ajută pe tine și acum sunt toate instrumentele la îndemână, de la meditație, de la rugăciune, de la petrecut timp cu tine, de la artă. Arta este foarte vindecătoare pentru suflet, indiferent că ești talentat sau că nu ești talentat, să o faci ca terapie prin artă, că e orice. Ce te ajută pe tine, că gătești, că desenezi, că cânti în duș, e tot așa parte din vindecare. După care, în funcție de cum evoluează viața ta, pentru că din start se zice că atunci când ajungi la faci acest proces de evoluție și de împăcare și de iertare și de acceptare, ar trebui deja să se schimbe lucrurile în jurul tău. Acum depinde de puterea ta, de încrederea în tine, aici iarăși vine o altă rană puternică, de multe ori încrederea în tine, pentru că dacă ești un om care are totuși o încredere destul de bună în el, o să-ți asculți vocea sufletului din prima. Dacă în schimb ești un om care are această rană, lipsă de stimă de sine și de încredere, această părticică de fapt din tine, nu o rană, o părticică din tine care a căpătat această neîncredere și încă nu ai vindecat-o, nici vocea sufletului nu o să asculți foarte, foarte bine. De aceea iarăși trebuie să lucrezi foarte mult pe partea asta de încredere. Și aici sunt o grămadă de instrumente, poate să fie terapie clasică, poate să fie terapie mai energetică, cum zic eu, vindecare cuantică, dar poți să faci și de la tine de acasă prin meditație, prin rugăciune, prin
într-un prieten bun care doar să te asculte, să-ți descarci sufletul, care vede o altă fel de perspectivă și îți arată o altfel de perspectivă. Întotdeauna din exterior lucrurile se văd altfel. Minunat, adică, printre altele, există o nevoie de oameni. Ai spus ceva mai devreme și anume ai enumerat niște posibile motive care s-au transformat ulterior în traume, în greutăți, în cum vrem să le numim, o ceartă cu mama, cu tata, cu șeful, cu așa mai departe. Am observat în ultimul timp foarte des că se folosește greșit, și aici o să intervii tu și o să spui de ce, cuvântul karmă. Oamenii au impresia, bine, nu neapărat greșit, până la un punct nu e greșit, doar că ne limităm cumva. Și am să dau un exemplu ca să se înțeleagă. Nu știu, eu astăzi când am venit aici am zis, aoleu, ce mă enervează nu știu cine că a făcut nu știu ce. Și karma a venit imediat și m-a lovit și mi-a zis, sau m-a făcut să mă împiedic, am avut gândul ăsta nepotrivit. Mi-aș dori foarte tare să le explicăm oamenilor ce înseamnă karmă, pentru că această karmă nu are legătură doar cu viața asta și în ce măsură ne afectează și cum putem să facem să nu ne mai afecteze. Da. Lumea crede că acest termen de karmă este de fapt pedeapsa ta în viață, Exact. pedeapsa de la Dumnezeu Exact. chiar. Da? Dumnezeu nu pedepsește, din contră, Dumnezeu ne susține prin repetate experiențe să evoluăm și să ne desăvârșim, să fim din ce în ce mai înțelepți, din ce în ce mai buni, din ce în ce mai capabili de a ierta și de a iubi necondiționat. Deci karma este exact acea lecție restantă, poate să zic așa, acea lecție care ție ți-a fost un pic mai greu să o înveți, fie că e din alte vieți, fie că e moștenită din familie, așa explică numerologia și astrologia acest termen de karmă. Este acel aspect din viața din viața de om la care tu ai fost un pic mai codaș, ca să zic așa. Adică poate la tine în familie, tata, mama și mai în spate sau în altă viață te-ai dedicat foarte mult carierei, știi, de a face bani și ai neglijat familia, știi? Și acum vii în această viață cu necesitatea asta de a te ocupa de familie mai mult decât carieră. Și cum ajungi să te ocupi mai mult de familie? Fiind un pic mai problematică familia, te obligă să stai acolo mai mult și să dai mai mult de la tine, știi? Nu curge totul așa cu lapte și miere, știi? Deci cam asta înseamnă. Este de fapt universul, Dumnezeu cere să te dezvolți și pe partea aceea. Adică, ok, în altă viață ai fost carierist, ai făcut bani, business-uri, eu știu, afaceri, ai condus oști sau mai știu eu ce, sau la tine în neam s-a dovedit din plin că se poate face lucrul acesta. Acum, haide, ocupă-te și de partea cealaltă, ocupă-te și de partea asta de suflet, de timp pentru familie, de dedicare pentru copii, pentru părinți, pentru toți cei din jurul tău sau chiar pentru comunitate. Ai fost în altă viață individualist să strângi pentru tine și familia ta. Acum te forțează să te duci să-ți asumi un rol în societate, într-un fel sau altul. Dar nu este pedeapsă, deci nici vorbă nu este pedeapsă. Din contră, și această lecție devine resursa ta principală, adică după ce tu ți-asumi și te duci spre această lecție, o îmbrățișezi și îți dedici timp și atenție acestei lecții, ea devine resursa ta și începe să-ți vină succesul în viață. Totdeauna, de fapt se zice că se vorbește foarte mult iară de manifestare în partea asta, toți vrem să manifestăm, dar până nu te ocupi de părțile astea restante, nu poți să manifesti. Oricâte, eu știu, metode din coaching, din lună nouă, lună plină, din astrologie faci, până nu te ocupi de partea asta de lecții restante, nu te duci către ele cu inima deschisă și asumat să fac și chestia asta, nici nu vei putea să manifesti. Am atât de multe întrebări pentru tine, deja am o parte scrisă și pe măsură ce vorbim îmi vin altele, sper să nu stăm aici până diseară. Ai zis adineauri că această karmă, în momentul în care o conștientizezi, devine lecție, de fapt nu lecție, devine este lecție, da? Devine și resursă. Exact, devine resursă. Ce îmi doresc să te întreb acum este, în viața pe care noi o trăim acum, putem să creăm alte căi către această karmă pe care să le ducem cu noi în următoarea viață? Adică comportamentul nostru de aici
poate să ducă, nu știu, hai să-ți dau un exemplu, că așa e cel mai simplu. În momentul în care ești rău, ești un om rău, simți să faci rău, nu ești un om rău, toți oamenii, niciun om nu e rău, dar ai o pornire către a face un om să sufere doar pentru că știi că poți să-l facă să sufere. Pleci de aici în momentul în care pleci și în următoarea viață există posibilitatea să primești același gen de comportament de la alt om. Ideea întrebării mele, Înțeles-o. da, este că îmi doresc să-i convingem pe oameni că trebuie să fie buni. Să simtă să fie buni. Da, în fine, e un parcurs, am înțeles și eu, dar... Da, în primul rând nu trebuie totuși să te gândești așa că eu nu mă interesează, eu sunt rău și egoist și, eu știu, violent și agresiv și fur și nu mă interesează ce o să fie, sau cu frica pedepse. Aici intră un pic, știi, factorul ăsta biserică care e cu pedepsa, știi, și cum am zis și repetă, Dumnezeu nu pedepsește. E doar o etapă din viața ta în care ești în acest tumult sufletesc, pentru că niciun om nu acționează așa de ce Fericire, armonie iubire, este da. în sufletul lui și câtă dragoste simte el. Din contră, e contrarul și de aceea se comportă așa. Acum, într-adevăr, sunt oameni care nu ai ce să... Nu refuză, de fapt ăsta e adevărul, că ei refuză, poate chiar au așa mult ajutor în jurul lor și refuză. Este într-adevăr alegerea lor, aici este factorul ăsta de liber arbitru, știi, este alegerea lor. Da, în contextul ăsta de karmă, din punct de vedere al astrologiei și al numerologiei, al spiritualității, da, este posibil să se ducă în altă viață și să experimenteze și el, să fie tocmai un om chiar foarte bun și să experimenteze, dar nu este obligatoriu, adică, pentru că tot așa am înțeles și lucrând foarte mult prin numerologie pe povești de viață, știi, pe ansamblu și nu numai și transgeneraționale, că uneori și oamenii ăia care au fost răi pentru unii oameni, știi, răi și violenți și au și partea lor de lumină și au făcut și mult bine în viață și la nivel de o viață de om se echilibrează altfel lucrurile, știi, adică se contează și părțile acelea bune, știi. Da, are foarte mult sens. Acum, într-o viață de om, toți trecem și prin bune și prin Exact. rele, ceea ce din start spune că, na, dacă te gândești numai la perspectiva asta, că probabil și în altă viață nici și noi am fost și în rolurile. Evoluția la nivel de suflet, exact asta înseamnă, să treci prin toate rolurile și polaritățile, dar nu sunt niciodată pedepse. Universul te duce să trăiești toate polaritățile și toate rolurile, pentru că așa, sufletul doar știind toate aceste situații, poate să evolueze cu adevărat și să ajungă la acea înțelepciune și acea pace și acel echilibru. Adică tu trebuie să știi să fii și victimă și călău, și acuzator și judecător și să iubești și să nu fii iubit și trebuie să cunoști toate aceste polarități. De aceea se vorbește foarte mult de această perspectivă multidimensională a sufletului, a vieții noastre, multidimensională, inclusiv și transgenerațională și așa fac sens lucrurile. Dacă te limitezi numai la viața de aici și de acum, doar la ce s-a întâmplat în copilărie, cu părinții tăi, cu bunicii tăi, la știu ce bază ai avut în primii 7 ani, foarte importantă, adică extraordinar de importantă. Dar eu, de exemplu, sunt un om care am avut totul foarte bine, știi, în această viață și cu toate astea niște blocaje incredibile în viață. De aceea am ajuns atât de departe, pentru că m-am căutat în terapie, în psihologie clasică și răspunsurile nu veneau, din contră, mi se făcea și mai mult rău, adică și cu toate astea de ce nu se leagă lucrurile, știi, de ce sunt asemenea blocaje. Pentru că cauza blocajelor mele era transgenerațional și destul de departe și alte vieți. Dar e greu să accepti această perspectivă, eu o înțeleg perfect și îmi dau seama că mulți zic că uite și pe nebun asta ce zice. Și e minunat într-un fel, adică e minunat că ei nu cred, înseamnă că în viața lor nu sunt blocaje cu adevărat mari, pentru că sunt și oameni privilegiați, sunt oameni care nu au parte de astfel de blocaje și aș vrea doar să le fie recunoscători, ca să zic așa, strămoșilor lor, că înseamnă că nu s-au făcut greșeli acolo majore în neamurile lor, adică au fost oameni impecabili, știi, plini de iubire și de acte bune pentru lumea înconjurătoare și sunt oameni foarte privilegiați. Alții nu sunt atât de privilegiați și ajung să-și pună întrebări. Uite, mi-ai răspuns la o întrebare pe care o aveam scrisă, dar telepatic ai primit-o. Voiam să te întreb
dacă în viața pe care noi o trăim acum, principalul motiv pentru care noi ne îndreptăm către spiritualitate, credință, biserică, Dumnezeu, etc., provine dintr-o suferință foarte mare, dintr-o traumă, dintr-un moment în viața ta în care s-a întâmplat ceva nefericit. Uite, spre exemplu, eu recunosc că deși am simțit că am întotdeauna în mine și credința către Dumnezeu și către suflet și am fost atentă la numerologie de foarte mult timp, am început să aprofundez acest subiect în momentul în care tatăl meu a plecat din lumea aceasta și mult mai mult în momentul în care soțul meu a ales și el să migreze. Și voiam să te întreb dacă și la tine s-a întâmplat asta și în ce măsură ne ghidează pașii aceste evenimente către a ne dori să ne descoperim tot ce s-a întâmplat în viața noastră sau în viețile noastre de-a lungul existenței Universului. Da, cum am spus, din păcate, marea majoritate a oamenilor ajung către aceste căutări, către spiritualitate, către Dumnezeu, la rău și la blocaje. Dar nu obligatoriu, există și oameni care poate cresc în familii în care sunt educați și sprijiniți și susținuți, adică și e o formă, știi, de a fi, de a-ți pune întrebări și de a căuta răspunsuri. Pentru că există și astfel de oameni, dar vorbind general, la marea majoritate ajung doar în urma blocajelor. De fapt, chiar și în povestea mea, primul meu contact cu tot ce înseamnă Dumnezeu, atât Dumnezeu acela din biserică, cât și energii paranormale atunci la nivelul acela, așa mi s-a părut, dar cum că au venit în paralel, au fost la moartea mamei mele. Și deși le-am înțeles încă de atunci, au fost așa date sub preș mult timp, știi? Pentru că nu a fost momentul, probabil, știi? Ok, asta se întâmplă, e un pic ca în filme, știi? Nu m-am speriat, nu m-am fricoșat, dar mergem mai departe tot pe calea asta clasică, știi? Și, dar de fapt ele cred că au pus prima cărămidă în ceea ce fac eu acum în ultimii 3 ani și jumătate, deși au fost nevoie de vreo 14 ani. Wow. Da. Voiam să te întreb, Andra, de ce crezi tu că în perioada asta, în momentul acesta în viață, în lume, oamenii au nevoie de tine sau de oameni ca tine? În primul rând, nu vreau să mă văd ca o nevoie, știi, Ok. ci ca o alegere. Ok. Așa. Cred că oricum noi, oamenii care mi apar mie în viață, inclusiv prin cunoștințe, prieteni, familia de suflete, cum zic eu, de fapt îi consider familie de suflete clar și pe cei care vin la mine și îmi cer ajutorul profesional, cu siguranță fac parte din familia de suflete. Cred, cu ce am început la prima ta întrebare, că noi toți suntem un tot și nu ne întâlnim degeaba și nici tu nu vii la mine, dacă te simți atras să vii să lucrezi cu mine, nu vii degeaba, adică nu e întâmplător și clar îți oglindesc, te inspir, îți arăt ceva, te ghidez, te împuternicesc, îți aduc lumină și claritate. Asta ca să închei că toți ne oglindim, toți ne inspirăm, toți suntem aici ca să ne oglindim și să ne inspirăm și să ne sprijinim. De aceea vorbim de toți și de toate sufletele. Nu există individualism. Cine crede asta e iarăși o foarte mare greșeală și un prim pas de unde trebuie să înceapă să lucreze la el. Toți suntem aici cu un motiv. Eu, prin prisma experienței mele de viață și prin prisma menirii mele, pe care și eu mi-am descoperit-o destul de târziu, sunt ca să aduc lumină și claritate, în primul rând. Sunt aici ca să pot să-ți aprind acele butoane, că doar ți le aprind, doar ți le apăs acele butoane, ca tu să te duci pe potențialul tău, atât ca talente, ca menire, cât și ca liniște sufletească. Voiam să te mai întreb un lucru, pentru că se vorbește foarte mult în ultimul timp de această spiritualitate, trezire, cum vrem să o numim. Am observat, din păcate, că începe să devină o modă. Este un subiect sensibil, dar pe care mi-l doresc foarte mult să-l atingem, pentru că am observat că sunt foarte mulți oameni care, din punctul meu de vedere, care poate fi greșit, evident, nu sunt neapărat pregătiți pentru acest moment în viața lor, dar pentru că se vorbește, se scriu cărți, TikTok-ul e plin, Instagram-ul e plin și așa mai departe, își doresc să facă și ei parte din această mișcare, să o numim așa. Pe lângă oamenii care, din punctul meu de vedere, nu sunt pregătiți, vin pe partea cealaltă și
nu știu cum să-i numesc, pentru că n-aș vrea totuși să jignesc pe nimeni, niște ghizi care își doresc sau vor să îi ghideze pe acești oameni. Și atunci acolo, pentru mine, eu am observat, din punctul meu de vedere, se întâmplă ceva foarte greșit. Pentru că omul care nu e pregătit și care nu simte, odată se duce către ceva pe un fond greșit, iar omul care își dorește să facă din asta o carieră, dar fără ca el să o simtă cu adevărat din interior, nu o să ghideze și nu o să dea sfaturile alea care trebuie să vină. Și atunci mi-aș dori foarte tare, odată, să le spui tu oamenilor de ce nu trebuie să se simtă prost sau să se simtă vinovați sau să se simtă mai puțin importanți, că ei nu simt, că ei să stea să ia lucruri, nu știu, să le spui de ce n-au o problemă practică. Până la urmă nu este o problemă cu ei, e pur și simplu evoluția lor și să le spui și oamenilor care vin către acești oameni care își doresc evoluția spirituală, să nu mai vină ei către oameni, să lase oamenii să vină către ei, pentru că eu cred că de-abia atunci ești de fapt cu adevărat un ghid și nu atunci când îi forțezi și îi acaparezi și... Da, în primul rând, da, într-adevăr, pare că este o modă, dar și moda asta s-a lansat clar pentru că este nevoie de așa ceva. Dar, iarăși, într-adevăr, nu este pentru oricine. Eu zic că dacă cei care se duc așa strict doar din curiozitate, din superficialitate și nu sunt pregătiți, exact asta o să și găsească, adică o analiză superficială sau atâta informație o să primească, de cât de pregătiți sunt ei. Eu asta cred întotdeauna. Oamenii se duc pe nivelul de cât de pregătiți sunt ei să se dezvăluie și să-și dezvăluie blocajele, talentele, menirea, știi, cât de pregătiți sunt să lucreze cu ei și își atrag oamenii potriviți. Aici intervin și chestia asta de prețuri, știi, acolo e prea scump, nu mă duc, dar poate că acolo ți se oferă mai mult decât dacă mă duc la o taxă foarte mică, știi, poate că încă nu e momentul tu nu ești tu pregătit să-ți permiți și să faci acest pas, că poți uneori să faci chiar un salt. Iarăși, eu cred în toate aceste instrumente, oricât de controversate poate ar fi ele, dar are foarte mult legătură în mâna cui sunt, iarăși. E bine că sunt folosite de tot mai mulți oameni, dar tot așa lumina și intenția omului contează foarte mult. Dacă te duci la un om și ăla, eu știu, te vede pe tine că ești amărât și supărat pe cineva și îți cântă nisonda, nenorocit, e un rău, e un nu știu ce, acolo e clar foarte greșit. Pentru că adevărata vindecare, cum am zis, vine cu pace și cu iertare și cu împăcare, cu absolut oricine, știi, și cu orice în jurul tău. Aceea spune foarte mult despre omul cu care ți alegi să lucrezi. Tocmai pentru că nu toți oamenii sunt pregătiți, de aceea și la mine s-au întâmplat lucrurile progresive, am început strict cu numerologie, cu mai multe feluri de numerologie, am ajuns la numerologie transgenerațională și după aia am ajuns la practicile energetice și am tot felul de posibilitatea de a lucra unul la unul cu mine, poate e accesibil nici emoțional, în primul rând, pentru oricine să apeleze la aceste practici și tehnici pe care le folosesc eu. Am făcut, de exemplu, fac aceste cursuri de practici energetice pe WhatsApp, care sunt la un preț foarte accesibil și unde lucrezi tu acasă, doar sub un ghidaj al meu de exerciții, de meditații și au efecte foarte bune. Dar chiar cred că oamenii își atrag mentorii potriviți, ca să zic așa, vindecătorii potriviți. Și dacă nu ai ajuns unde trebuie, iarăși cred că totuși universul ăsta are grijă și de tine, știi? Nu cred că îți face... Dacă tu te duci cu credință în Dumnezeu și intențiile tale sunt bune, nu poate să-ți facă rău niciun acel instrument, știi? Chiar dacă nu e foarte bine folosit de către persoana respectivă. Dar probabil nici nu o să te convingă și nici nu o să-ți aducă vreo schimbare în viață pe care tu o urmărești și o cauți. Adică, cum am zis, nu cred că e chiar așa cu pedeapsă și cu... Dar îți atragi probabil de cât de dispus ești tu. Îți arată un nivel de superficialitate din tine, probabil. Ok, uite, mai devreme când ai început să vorbești despre asta, mi-a venit în minte un exemplu ca să fie cumva clar și pentru oamenii care ne ascultă. Am vizualizat cumva, pentru că așa cum am zis și la început, nici eu nu exclud sub nicio formă credința în Dumnezeu, nici măcar biserica din acest mai mare.
Și am vizualizat fix, e o glumiță ușor ironică, femeile care merg la biserică să facă o pomană, un parastas și ajung în biserică și încep să se certe pe cine așează mai în față sau mai în spate ce a adus acolo. Și atunci este fix același lucru și în partea asta de spiritualitate. Dacă nu te duci cu sufletul deschis și nu lași la o parte aceste detalii care sunt atât de banale și despre care, dacă mă întreb pe mine, sau pentru care Dumnezeu nu are ochi, pentru că Dumnezeu este iubire, cred că pleci din start pe premiza greșită. Dar așa e natura firii umane. Da, nu sunt de condamnat, normal, nu vorbesc ca Sunt- și eu îmi doresc, motivul pentru care mi-am dorit atât de tare să avem această discuție noi două, este fix asta, să le arătăm oamenilor și să le explicăm oamenilor că se poate și așa, că se poate și așa și că la bază nu trebuie neapărat să considerăm că cineva este de vină, că cineva nu vrea, că cineva nu poate, că o să fie pedepsit și așa mai departe. Ba dimpotrivă. Vreau să înțeleagă oamenii că este loc pentru noi toți sub soare Categoric. și că fiecare dintre noi avem ritmul nostru de a evolua din toate punctele de vedere și că nimeni nu trebuie să pună, de fapt nu nimeni, noi nu trebuie să punem presiunea asta imensă pe umerii noștri, pentru că evident ulterior o să o simțim și din partea societății și atunci... Categoric. Și apropo tot așa de oameni care fac tot felul de practici și vindecători, că există această industrie, este un lucru de care m-am convins și eu foarte mult în ultimul an. Există oameni extraordinari, terapeuți extraordinari, holistici, terapeuți holistici, care nici măcar nu există pe social media sau există acolo, e o poză și sunt 200 de follower atât pe Facebook sau pe Instagram. Nu există. Dar cu toate astea, ei sunt ocupați cu programări pe 6 luni, chiar un an. Și cum au ajuns acești oameni care nici măcar nu există, nu sunt glamour, nu au aspect fizic, sunt bărbați și femei care nu sunt nici măcar la vârsta asta, știi, încă de tinerețe, știi, nu se machează cum sunt și eu acum cu bucle și din contră, sunt oameni foarte simpli și foarte modești, au ajuns datorită harului lor, din vorbă în vorbă să fie atât de solicitați. Adică o recomandare de la cineva care îți spune clar că a fost acolo este altceva, pe când foarte mulți care sunt, și nu vreau aici să supăr pe nimeni, cu pagini impresionante și cu numere foarte mari acolo de urmăritori, nu sunt cu atât de mult har, sunt doar strălucitori. Oricum nu generalizăm, deci nu super pe nimeni, Da, categoric. Și mi-am dat seama asta apropo și de mine, care nu am fost niciodată un om cu cine știe ce popularitate în social media, cât de mult am putut să cresc în acești ultimi 3 ani din oamenii care vin așa aduși unul de la celălalt, știi? Prin recomandări și prin rezultatele recomandărilor, pentru că nici eu nu am reușit să am niciodată numerele alea și m-am și detașat de lucrul acesta, pentru că anul acesta am cunoscut foarte mulți astfel de terapeuți care practic nu există în social media. Foarte drăguț și mi se pare că într-adevăr acolo se vede și se simte cu adevărat cine are har și cine... Da, exact. Da, înțeleg, dar uite, din punctul meu de vedere, eu îmi doresc să existe mult mai mulți oameni care știu despre tine. Îți mulțumesc! Poate sunt eu subiectivă pentru că noi ne cunoaștem și dintr-un mediu personal și nu doar din punctul ăsta de vedere, dar uite, spre exemplu, lăsând la o parte credința în Dumnezeu, lăsând la o parte partea de psihologie către care m-am dus în perioada asta, tu ești una dintre persoanele care pe mine m-a adus în punctul în care am început să gândesc cu iubire vis-a-vis de ceea ce s-a întâmplat în viața mea în urmă cu un an. Și de ce spun lucrul acesta și îmi doresc foarte tare să-l spun? Pentru că mi s-a întâmplat în ultimul timp să fiu judecată, că sunt foarte calmă, că sunt foarte împăcată, că sunt veselă pe alocuri și atunci
eu vreau să-ți mulțumesc încă o dată ție, pentru că tu, nu doar tu, dar aportul tău este foarte mare, m-ai ajutat și m-ai ghidat către acest gen de, nu știu, către această viziune, cumva. E adevărat că am simțit-o, a venit și de la mine, pentru că eu am venit mult către tine în perioada asta, dar tu ești omul care, fix așa cum ai zis și tu mai devreme, m-ai învățat că dacă pun totul pe o bază neagră, tristă, urâtă, supărare, nu o să ajung nicăieri. Și atunci consider că meriți să fii în viața multor oameni pe care să îi ghidezi cu blândețea ta și în direcția asta. Eu îți mulțumesc. Și apropo de tot ce zici tu, este absolut normal, pentru că ăsta este ciclul vieții și viața întotdeauna primează. Și o să dau un exemplu, poate părea un pic ca nu ca în perete. Sunt femei care rămân însărcinate și sunt diagnosticate, de exemplu, și cu cancer. E evident o chestie foarte tristă. Dar cancerul stagnează pe perioada sarcinii, pentru că viața primează. De fapt, întotdeauna trebuie să primeze viața. Asta înseamnă univers, tot ce înseamnă un univers. Și este normal că la tine a primat, viața a câștigat, pofta de viață, iubirea de viață, și așa trebuie să fie la toată lumea. De fapt, chestia aia cu haide să ne martirizăm că ce mi s-a întâmplat și să ne smulgem părul din cap și să nu se ridică nimeni statuie, plus că aici vorbim iarăși de rănile alea transgeneraționale care se pot transmite mai departe, sacrificiul ăsta și renunțatul la viață pentru că s-a întâmplat ceva greu la un moment dat. Tuturor ni se întâmplă lucruri grele. Liberul arbitru constă exact în cum treci peste perioadele alea grele și cum vezi perioadele alea grele. Viața nu este liniară, viața este sus, jos, sus, jos. Și liberul arbitru este mai ales acolo când ești jos sau când ești în perioadele alea de stagnare, cum alegi să vezi acele perioade și cum alegi să acționezi în acele perioade. Da, sunt de acord cu tine și mai mult de atât vreau să subliniez faptul că, ok, poate că într-adevăr în această perioadă din viața mea, dar e un lucru care s-a aplicat cumva dintotdeauna. Eu m-am considerat mereu o persoană foarte norocoasă. Am simțit că întotdeauna au existat oameni frumoși în jurul meu, în fine, așa m-am simțit și am observat mai mult, într-adevăr, în ultimul an, poate și pentru că am fost eu mult mai analitică și am petrecut mult mai mult timp cu mine, că în momentul în care eu am lăsat cumva armele jos, m-am predat practic și mi-am ascultat inima și atunci, în momentul în care am început să simt iubire, liniște, pare sau a părut sau așa am simțit eu că a venit către mine același gen de sentiment, același gen de comportament, ba mai mult oamenii cu care poate nu am mai rezonat din anumite puncte de vedere, pentru că erau certăreți, se supărau pe tot felul de motive și așa mai departe, s-au eliminat cumva din viața mea, nu cu ceartă, pur și simplu a apărut că drumurile noastre nu mai coincid și da, sfatul meu, deși, repet, așa cum am mai spus, dacă nu simțim, nu simțim. Dar da, sfatul meu este să încercăm să căutăm cât mai adânc în noi, pentru că în noi există iubire și în momentul în care iubirea din noi iese, și ceea ce se întoarce către noi o să fie la fel. Da, exact așa este. Și în viață se zice că selecția asta naturală se întâmplă atunci când îți crești vibrația și, cum am zis, îți crești vibrația de multe ori printr-o experiență care te trezește astfel încât tu să-ți crești vibrația. Da, uite, eu spre exemplu, că am și vorbit mai devreme despre asta când ai spus tu că există și familii care își cresc copiii în spiritul acesta. Siguranță, na. Este adevărat că Iris face parte din familia mea, deci automat și ea a trecut prin aceeași traumă, dar fiind un copil, poate că nu știe ea neapărat cum să gestioneze. Și atunci eu îmi doresc foarte tare să o cresc pe Iris în spiritul ăsta, să încerc cât pot eu de mult să îi țin trează conexiunea ei cu interiorul ei. Și mi-aș dori foarte mult ca acest subiect să devină din ce în ce mai prezent în casele și în familiile oamenilor, pentru că nu este o aberație, nu e că ieșim pe stradă și prindem muște și zicem a dat ăla cu mașina peste un copil, vai, ce minunat, așa trebuie. Adică nu ne ducem în direcția asta aberantă, dar acolo unde se poate și acolo unde putem să găsim înțelegere în noi și vis-a-vis de un comportament al unui om,
eu mi-aș dori foarte tare ca părinții copiilor care sunt acum să încerce să-i ghideze cât se poate de mult în direcția asta. Pentru că, uite, noi provenim dintr-o generație plină de traume. Este adevărat că săracii părinții noștri nu sunt de învinovățit, pentru că atât au știut, atât au putut, așa au primit și ei, dar mi se pare că din cauza asta noi suntem o generație chinuită, pentru că fix cum ai spus mai devreme, eu cunosc atât de mulți oameni atât de talentați, am un văr care este un artist desăvârșit și s-a văzut că este un artist desăvârșit de când era foarte mic. Dar pentru că părinții erau ingineri, fix cum ai spus și tu mai devreme, ce trebuie, ce face, matematică, politehnică, du-te acolo. S-a dus, a făcut facultate, a terminat-o, cu chiu cu vai, dar a terminat-o. S-a dus și a lucrat un an în domeniu, a fost foarte greu pentru el, ca într-un final să ajungă să se întoarcă la ceea ce lui a fost menit să facă, și anume artă. Poate nu s-a întâmplat prea târziu, poate s-a întâmplat fix când trebuia să facă, nu e niciodată prea târziu. Părerea mea, în schimb, este că dacă părinții ar fi fost atenți să observe arta din acel copil, el ar fi pornit mai devreme și atunci evoluția lui poate ar fi fost mai mare, mai impresionantă, ar fi împărtășit cu lumea mult mai mult. Repet, și chiar îmi doresc să se înțeleagă lucrul ăsta, nu învinovățește pe nimeni. Pentru că așa, uite, eu mi-am dorit să fac, spre exemplu, teatru când eram mică și toată lumea îmi zicea, unde te duci tu, că mor de foame dacă te faci actriță. Și am învățat limbi străine pe care le-am folosit că m-am plecat din țară. Adică e tare important și mai ales în primii ani de viață ai copilului, atunci se vede cel mai bine care este menirea lui, ca să zicem așa, pe pământul ăsta. Da, este foarte important, dar ce zici apropo și de generația noastră și de vărul tău, este și poți să vezi și din perspectiva cealaltă, nu e niciodată prea târziu și tocmai faptul că și-a recăpătat și-a ascultat vocea sufletului și a reușit să se ducă, asta dezvoltă în tine o putere fantastică și o bază în tine pe care așa a trebuit să ți-o câștigi, așa ai învățat-o prin acest model de viață, știi, întâi ducându-te pe partea aceea, pentru că e mult mai greu, știi, de la o vârstă încolo să lași totul baltă și să te duci pe calea sufletului. Am trecut și eu prin asta, este foarte greu, adică ești și numit inconștient de mulți din jurul tău, cum ai copil de crescut, cum te duci în baliverne din astea, știi? Deci este foarte greu și câștigi o putere care o să înnobileze inclusiv arta ta. Ce frumos, uite, da, mi se pare Dar un da, lucru evident minunat. că ideal este ca părinții să-și lase copiii și să vadă în ei potențialul și să le vadă calitățile și talentele și să-i lase și să-i susțină să se ducă din prima, da. Și iarăși să nu fim înțelese greșit, că nu sfătuim părinții dacă copilul vrea să bată mingea pe Maidan de dimineață până seara și nu-l interesează de școală, adică să-l lase. Da, o disciplină. Exact, astea sunt lucruri diferite despre care nu cred că suntem noi neapărat în măsură să vorbim, dar am vrut să fie clar că nu sfătuim părinții să își lase copilul în voia sorții doar pentru că are aparent o veleitate. Acum, pe vremea părinților noștri, în anii 80-90, asta după 2000 a început de-abia, poți să apelezi la instrumente precum sunt astrologia, numerologia și o să vezi foarte clar care este direcția în viața copilului tău, știi asta, ca să nu fii întotdeauna poate în acel dubiu. Poate ar fi mai bine să facă nu știu ce, dar uite că lui îi place nu știu ce, pentru că e un tumult ca mamă, suntem mame și știm, adică la Iris a fost foarte evident totul de mică și la Fimea la fel a fost evident, dar poate că nu e întotdeauna atât de evident, știi? Și poți să apelezi la astfel de instrumente care îți spun foarte clar, adică eu fiind mamă, de exemplu, am avut întotdeauna la jumătate de preț și le-am în continuare analizele pentru copii și pentru că cred foarte mult, la fel ca și tine fiind mamă, în a-ți călăuzi copilul cât mai bine din start, de la început. Și îți spune foarte mult o astfel de analiză, inclusiv despre personalitatea lui și de ce are el nevoie în educația lui. Adică poate la unii merge cu rigiditate și cu un pic de mai multă strictețe și disciplină, mai militarească, poate la unii chiar e nevoie, dar la alții din contră, adică mai rău ne trăiești, îl închizi. Și se vede. Din aceste instrumente se vede foarte clar, se vede de ce te-a ales el pe tine ca mamă, de ce ți-a ales tatăl, inclusiv care ar fi situația familiară, că sunt familie fericită sau că nu, se vede de ce, care este motivul, ce are el de învățat de la tine, ce ai tu de învățat de la copilul tău, la nivel de suflet, lecțiile acelea. Uite, am să spun un lucru pe care până acum nu l-am spus niciodată atât de public.
și coroborat cumva cu ce am spus mai devreme, că m-am considerat toată viața mea norocoasă, cred că ceea ce s-a întâmplat în urmă cu un an în viața mea, de fapt, nu. Felul în care în continuare eu mă simt norocoasă pentru că am avut acces în acest an la toate aceste tool-uri, ca să le numim așa, nu știu cum să le numesc, instrumente, da, exact, căci ele se dezvoltă acum. În urmă cu 10 ani, 15-20 de ani, aveam acces doar la credința noastră în Dumnezeu și atât. Și da, ajuta foarte mult, cu siguranță, dar parcă nu erau atât de evidente, atât de clare și pe mine m-a ajutat extraordinar de mult să înțeleg aceste lucruri transgeneraționale din neamul meu, din neamul soțului meu și așa mai departe, inclusiv felul în care eu am ales să o ghidez pe Iris, la fel, mi-au venit tot multe dintre ele, dintre acțiunile mele au fost ghidate tot de ceea ce ai spus tu mai devreme și chiar mi se pare minunat și mi-aș dori să înțeleagă toată lumea că astea într-adevăr sunt niște unelte care vin în ajutorul nostru și atât. Nu vorbim de financiar, pentru că dacă stăm bine să ne gândim, până la urmă și în biserică te duci și dai bani. Adică cumva la bază trăim într-o societate în care dacă nu ai bani mori de foame pe stradă și n-ai cu ce să te îmbraci. Și dacă misiunea noastră pe pământul ăsta este să ajutăm oamenii, în același timp, dacă nu avem bani și suntem aurulași pe stradă, nu avem cum să ajutăm oamenii, că nu ne bagă nimeni în seamă, ok, se reduce discuția și la subiectul ăsta, dar nu este despre asta. Da, este despre faptul că totuși trăim niște vremuri. Da, este o evoluție, clar. Da, la nivel global. Este o evoluție la nivel global și îmi doresc să fie cât mai mulți oameni care să se deschidă, pentru că e o rușine. Eu văd, sunt și oameni care își doresc, care pot, care au în ei, dar din același motiv din care mulți ne ținem sub preș, vine gura lumii și societatea care ne judecă și care ne spune că suntem nebuni și că visăm cai verzi pe pereți și atunci alegem să ne ținem deoparte de subiectele acestea și nu ne aduc niciun beneficiu. E o alegere și zic, înseamnă că dacă nu alegă, nu caută profund, înseamnă că încă le este foarte bine și atunci este de aplaudat. Corect. Din punctul meu de vedere, este de aplaudat. Uite, vezi? Îmi place foarte mult viziunea ta. Dacă simți nevoia să mai adaugi ceva în urma discuției pe care am avut-o și simți tu că nu știu, un subiect pe care nu l-am atins, dacă nu... Cred că am vrut să zic legat de că ai înțeles în acest an perspectiva asta și transgenerațională, apropo de trecut, prezent și viitor, că de fapt toate sunt acum în prezent, și trecutul și viitorul, pentru că noi suntem rezultatul trecutului și aici mă refer numai la trecutul din momentul nașterii, ci la trecutul neamurilor noastre, familiei noastre, la trecutul nostru din alte vieți și câmpul energetic, sufletul nostru știe toate acele lucruri, inclusiv transgenerațional cât și din alte vieți și se comportă în anume fel acum aici. Și în baza acestui comportament și acestui câmp energetic pe care noi îl avem, atragem și viitorul, construim viitorul. Deci totul este acum și aici, de aceea este foarte important acum și aici să conștientizezi și să lucrezi și pe părțile astea din trecut, pentru că așa îți construiești viitorul. Da, are foarte mult sens și cumva este și, adică se și contopesc, așa cum am spus mai devreme, aceste lucruri și cu biserica, dar și cu psihologia, pentru că și în momentul în care mergi la terapie, prima dată, e adevărat că din viața asta, că vorbim de medicină, știință și automat ne limităm la viața asta, psihologul, ca să poate să te ajută cu problema pe care tu o ai acum, caută în copilăria ta. Da, deci este foarte important. Exact. Este, da. Da. E primul strat de ceapă, ca să zic așa, știi, că le luăm pe straturi și evident că este prima dată, este aici și acum. E copilăria, mai ales copilăria mică, cum te-au impactat mama și tata. Andra, îți mulțumesc
tare mult pentru că ai acceptat invitația. A fost o discuție care pe mine m-a hrănit, ca de altfel toate discuțiile pe care le am cu tine. Dragilor, sper din suflet să vă fi adus și o fărâmă de lumină măcar în viețile voastre în urma acestei discuții. Pe Andra o găsiți pe Instagram, o să aveți link în descrierea videoclipului pe YouTube. Și cam atâta. Ce voiam să menționez și este foarte important, motivul pentru care am adus-o pe Andra, deși știu că l-am mai explicat, îmi doresc să-l mai spun o dată și pe finalul acestui episod, este că eu o văd ca pe un om bun, ca pe un suflet curat, care are capacitatea să ajute alți oameni. Căci de altfel de asta se și numește Nevoia de Oameni podcastul nostru, al meu, al nostru. Și atunci Andra, din punctul meu de vedere, este un om care poate să hrănească această nevoie de oameni în viețile noastre tuturor. Sper că v-a făcut plăcere să fiți cu noi și ne vedem data viitoare.